Suntem foarte fericiți că am reușit să obținem surse financiare de la organizația People in Need în Republica Moldova. În cadrul proiectului împreună ajutăm populația vulnerabilă afectată de criza energetică. Datorită acestui proiect, noi oferim prânzuri persoanelor în etate, deci persoanelor cu dizabilități și inclusiv familii cu mulți copii. Cea mai vulnerabilă categorie de persoane, anume persoanele în etate care nu au persoane care să aibă grijă de ei, nu au posibilitatea să se deplaseze la magazin, chiar o parte din ei stau doar la pat. Atât criza energetică cât și criza legată de COVID-19 au influențat foarte negativ situația oamenilor în Republica Moldova, deoarece prețurile cresc, dar cu părere de rău, pensia pe care o primesc este foarte mică. Ei nu pot să-și permită să cumpere cel mai necesar pâine, lapte și chiar acele medicamente de care au nevoie. Și este foarte important atunci când cineva vine în sprijin și aici chiar le mulțumim organizației People in Need și Uniunii Europene. Какая я счастливая сегодня, что меня навестили сколько людей. Они стараются нам немножко и салатика какого-то. Я очень жду буряка, потому что у меня печень тоже болит. Тепленькой всегда, горяченькой приносят. Ну, вкусно, очень дорого. И свет повышают, и все повышают. Все идет на уколы и на капельницы. Смотрите, сколько у меня этих лекарств только. Спасибо им всем, что они помогают нам.